Abu Ghosh este o regiune menționată în Biblie sub numele de Kiryat Yarim, unde, potrivit scripturii, se afla chivotul legământului, așa cum este relatat în prima carte a lui Samuel, capitolul 7, versetul 1. Poporul din Kiryat Yarim a venit, a luat chivotul Domnului și l-a dus în casa lui Abinadab, pe deal, și l-a uns pe Eleazar, fiul acestuia, ca să păzească chivotul Domnului. În această zonă se va desfășura pelerinajul nostru în trei locuri diferite, urmând propunerea procesului sinodal. Punctul de plecare este centrul pentru vizitatori Saxum, înființat în 2019. Astfel, întregul parcurs pe care îl avem aici, în Saxum, este ca o plimbare prin scriptură. În primul rând, aici, în curtea în care ne aflăm, este zona Vechiului Testament cu o cronologie, o hartă, iar aici puteți vedea istoria Bibliei și a civilizației ca și harta Țării Sfinte pe timpul Vechiului Testament, călătoria lui Moise și drumul lui Avram. Apoi vom păși prin Noul Testament, pe vremea lui Isus, în Țara Sfântă din vremea romanilor și tot acolo vom putea descoperi limbile vorbite pe atunci. Se poate vedea cum era Țara Sfântă pe vremea lui Isus. Aici, în centrul pentru vizitatori Saxum, pelerinii pot afla mai multe despre istoria mântuirii cu ajutorul mijloacelor tehnice. Mai avem și o reconstrucție a Ierusalimului, o machetă, cu ajutorul căreia putem rememora ultimele ore trăite de Isus, de la Ghetsemani până la cruce. Putem vedea istoria unor locuri sfinte, care, până la urmă, este istoria tuturor, pentru că este istoria lui Isus. Parcursul se încheie în locul cel mai important, care este capela întâlnirii de la Emaus. Más importante que es la capilla del encuentro de Emaús. Ne continuăm pelerinajul în Abu Ghosh și ajungem la Biserica Învierii, aflată în administrarea călugărilor și călugărițelor din comunitatea benedictină. Fratele Olivier ne prezintă acest loc. Donc beaucoup d'histoire ici, hein, 8000 ans d'histoire ici, avec une succession de bâtiments. L'église. Există multă istorie aici, 8000 de ani de istorie într-o serie de clădiri. Biserica în care ne aflăm a fost construită de cavalerii Sfântului Ioan din Ierusalim în perioada Cruciadelor, pe fundații mai vechi, deci în jurul anului 1150. Cripta a fost construită folosind o cisternă din perioada romană. Această biserică măreață a rămas abandonată pentru o lungă perioadă de timp, iar la sfârșitul secolului al XIX-lea, în 1873, a devenit proprietate a statului francez, iar călugării benedictini au restaurat-o în jurul anului 1900. Și părinții lazariști au trăit aici timp de 15 ani, înainte de a ne întoarce de la o altă mănăstire din Normandia, abația Bec-Helouin, în 1976. Pendant 15 ans aussi, avant notre revenu, si on peut dire, d'un autre monastère en Normandie, l'abbaye du Bec-Helouin, en 1976. Pe lângă spiritualitatea și istoria Bisericii Învierii, pelerinul care vine aici descoperă și frumoasa acustică a acestui loc. La circa un kilometru ajungem la un alt loc spiritual, sanctuarul Preasfintei Fecioare Maria, Arca Alianței, loc îngrijit de surorile Sfântului Iosif al Apariției. Ne primește sora Valerii, care ne descrie puțin istoria locului. Là, il y a l'église, ok? Maintenant, l'église, c'était un église byzantin très grand, parce que vous voyez, c'était coupé en 5-9. Cette église était détruite deux fois. Acest loc este un munte sfânt. Aici, în apropiere, se află o biserică bizantină foarte mare, pentru că, după cum puteți vedea, a fost împărțită în 5 nave. Această biserică a fost distrusă de 2 ori. Muntele este foarte important, pentru că aici s-a aflat Arca Alianței timp de cel puțin 20 de ani, înainte ca regele David să vină pentru a o duce la Ierusalim. De aceea, este un loc foarte important pentru toți cei din prejur, pentru creștini, pentru că este un sanctuar marian. De aici, Fecioara Maria protejează satul, ea arată că suntem aici.
și este important și pentru că e un loc de rugăciune. Qui protège cet village et elle est un signe que nous sommes là. Et deuxièmement, c'est très important pour les gens parce que ici c'est une place pour prier. Găsim aici natura frumoasă și spații în aer liber pentru rugăciune. Există și o casă de oaspeți care primește pelerini, iar de sus se poate vedea Ierusalimul. Pentru a trăi această experiență sinodală, trebuie doar să luați legătura cu Centrul pentru Vizitatori Saxum pentru a vă organiza pelerinajul în aceste trei locuri.